luminați, preasfințite stăpâne, ca să pot dedica vorbi. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne, Iisuse Hristos, Dumnezeu nostru, mântuiește-ne pe noi. Amin. Iubiți credincioși, Mântuitorul Iisus Hristos, după ce a predicat mulțimilor, după ce a prezentat cuvântul lui Dumnezeu mulțimilor, care, ne spune Sfântul Apostol Luca, îl îmbulzeau, privind pe lacul Genizaret, pe al cărui mal era, a văzut două corăbii și pe pescarii lor care își spălau mrejele. Și iată că unul dintre pescari nu era altul decât Simon Petru, acela care era cel mai apropiat ulterior de Mântuitorul Iisus Hristos și care era des la întâmplările și la faptele minunate petrecute în jurul lui Hristos. Și Mântuitorul, privind spre ei, a spus: aruncați mrejele voastre în mare. Dar Simon Petru, un pescar încercat și priceput, a răspuns zicând: Doamne, toată noaptea am pescuit și nu am prins nimic. Așadar a vrut să spună că noi cunoaștem perioadele de pescuit. Noi suntem oameni încercați, știm că noaptea se pescuiește mai bine. Știm când să aruncăm năvodul, știm unde să-l aruncăm. Cunoaștem timpurile, după cum este așezat sau după cum este marea, e așezată sau nu. Și după ce noi am încercat cu toată știința noastră și priceperea noastră și nu am reușit, Tu ne spui să aruncăm mrejele? Doar vom asculta și vom face aceasta. Așadar, iubiți credincioși, Petru a făcut aceasta pentru a asculta, pentru a da ascultare Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Și iată, iubiții mei, că prin ascultarea pe care a făcut-o, Petru și cu ceilalți pescari au prins atât de mulți pești, încât nu mai puteau trage năvoadele și se temeau să nu se rupă de mulțimea peștilor. Iată, iubiți credincioși, că în cele din urmă a trebuit să cheme și pe alții care erau prin apropiere să vină cu bărcile lor, să vină cu vasele lor, să tragă încet și din mai multe părți aceste năvoade, să poată, iubiți credincioși, trage tot peștele la mare. Încât, văzând această minune, Petru a căzut cu fața la pământ, la picioarele Mântuitorului și a spus: Doamne, ești de la mine că sunt om păcătos, căci s-au speriat de marea minune pe care am făcut-o. Iubiți credincioși, ce vreau eu să scot acum în evidență este ascultarea de care a dat dovadă Simon Petru. Vreau să stăm cu toții, să medităm la această atitudine a lui Petru. Ascultarea care este o virtute pe care, din nefericire, noi o avem din ce în ce mai puțin.
Se știe, iubiți credincioși, că Mântuitorul Iisus Hristos nu a fost pescar. Iosif, în casa căruia a crescut, a fost tâmplar. Mântuitorul Iisus Hristos putea cel mult să se priceapă la tâmplărie. Repet, Petru era un pescar încercat, avea el embarcațiunile lui, era unul care îi conducea pe ceilalți în această activitate. Și cu toate acestea, Petru a ascultat de Mântuitorul Iisus Hristos și a aruncat mreaja în mare. Se știe, iubiți credincioși, că din nefericire în ziua de astăzi nu poți să spui ceva cuiva, întrucât foarte adesea putem risca să primim răspunsul: lasă, nu mă învăța tu pe mine, știu eu. Trebuie să recunoaștem că uneori niciunui copil nu mai poți să-i faci în ziua de astăzi observație sau să-i dai o povață, întrucât ni se răspunde cu aceleași cuvinte: lasă că știu eu. Sau de multe ori ni se spune: lasă că nu mai este ca pe vremea ta. Iată, iubiți credincioși, că totuși lucrurile de căpătâi, lucrurile importante, sunt veșnice, dăinuiesc și nu țin de timpuri. Nu țin de timpuri. A asculta sau ascultarea ține de orice vreme, de orice timp și de orice loc. Și iată, iubiți credincioși, că dacă nouă ni se cuvine să dăm ascultare părinților noștri, dacă se cuvine să dăm ascultare la locul de muncă celor care ne conduc, cu atât mai mult se cuvine să dăm ascultare celor care ne rânduiesc nouă viața spirituală, respectiv preoților care ne conduc și ne povățuiesc pe noi pe calea mântuirii, care ne conduc pe noi pe embarcațiunea aceasta și pe marea aceasta care ne duce spre mântuire, cu barca și cu totodată cu peștii pe care trebuie să-i prindem cu faptele noastre, cu ascultarea noastră. Așa cum se cuvine ca și noi preoții să dăm ascultare episcopului, arhiereului, care hirotonește preoții. Ascultarea, iubiți credincioși, în cele din urmă, pe care trebuie să dăm noi lui Dumnezeu. De bună seamă că un om care ascultă, un copil care ascultă, va fi un copil respectat de cei din jur și iubit de părinții săi. Un copil care ascultă de învățător va fi un copil binecuvântat și totodată prețuit de dascălii săi. Un om care ascultă va fi respectat de ceilalți din jur sau de cei bătrâni, va fi bine văzut în societate. Un om care se răzvrătește, la un moment dat, poate să trezească interes pentru cei din jur, dar sfârșitul său, sfârșitul actelor sale va fi unul dezastruos, că oamenii încet se vor debarasa de el, chiar dacă la început cei care se răzvrătesc au convingerea că vor aduce după ei și pe alții răzvrătiți asemenea lor. Ascultarea este una dintre calitățile pe care trebuie să le aibă creștinul. Dacă citim, iubiți credincioși, în Pateric, vom găsi nenumărate exemple pe care ni le prezintă părinții cu ucenici care mergeau să se sfințească, să se mântuiască. Iar Ava, părintele care îi conducea, le dădea uneori ascultări absurde, încât cei care priveau că ucenicii le îndeplineau, spuneau că ei se pot fi chiar zmintiți. Dar să știți că acele ascultări, așa zis absurde, nu le dădeau de dragul de a fi împlinite, ci de dragul de a-L vedea și de a le exersa ascultarea, răbdarea, dragostea și de a le toci voința sau de a le tăia voia. Pentru că noi oamenii tindem foarte adesea să umblăm după voia noastră.
crezându-ne atot pricepuți, crezând că noi înșine cu puterile noi facem ceva. Dar iată că Mântuitorul Iisus Hristos încă o dată ne demonstrează și ne demonstrează prin cuvintele sale care spune așa: fără mine nu puteți face nimic. Iar Petru, iubiți credincioși, priceputul pescar, cel care avea mrejele lui, care avea embarcațiunile lui, care a pescuit de mic, care știa toate trucurile, toate șiretlicurile, toate tainele, până când Dumnezeu nu a vrut, nu a putut să pescuiască. Dar când Dumnezeu a vrut, el a pescuit mulțime mai multă de pești decât a prins vreodată și chiar în vreme neprielnică pescuitului. Pentru că, dacă vă aduceți aminte, cei care ați văzut un manual, primul manual de religie, prima poezie, zice acolo: totdeauna lucrul tău să-l începi cu Dumnezeu. Unde El, cu darul Său, niciun lucru nu e greu. Cât de simple sunt cuvintele acestea, cât de la îndemână ne sunt nouă aceste atitudini, aceste idei. Unde El, cu darul Său, niciun lucru nu e greu. Și de ori de câte ori ne vom împiedica și nu vom reuși. Noi să ne gândim, iubiți credincioși, la Tatăl cel Ceresc, că El ne va ajuta. Dar, iubiți credincioși, nu numai să ne gândim, ci să ne punem nădejdea în Dumnezeu și să credem cu adevărat. De bună seamă că dumneavoastră spuneți: dar noi credem, Părinte, dar totuși nouă nu ne se împlinesc rugăciunile. Și vă întreb eu și totuși să ne întrebăm: oare cu adevărat credem? Oare cu adevărat noi știm să ascultăm de Dumnezeu? Oare credem că Dumnezeu ne ascultă pe noi dacă suntem ascultători de El? Vreau să vă spun o pildă care nu e din cărți. Vreau să vă spun o pildă care mi s-a întâmplat mie. Vreau să vă spun că eu sunt ardelean de la Cluj, dar păstoresc în Bărăgan, la Călăraș. De 29 de ani sunt preot. Numai acolo am slujit. Și acolo, poate mulți dintre dumneavoastră știți, seceta este o mare problemă. Și când vine seceta, oamenii se îngrijorează cu adevărat. Și oamenii chiar plâng. Sunt foarte legați oamenii de ploaie, de vreme, de ajutorul lui Dumnezeu, de sprijinul lui Dumnezeu, mai ales că în ultimii ani s-au distrus și irigațiile care au existat. Și să nu îmi fie spre laudă. Vă spun înaintea dumneavoastră și înaintea lui Dumnezeu că am făcut foarte multe slujbe de ploaie și doar de vreo 2 ori n-a plouat. Vreau să vă spun chiar că odată, mergând, făceam slujbele acestea la câmpie, ieșeam la recoltă, la holtă. Ieșind noi să ne rugăm și făcând slujba acolo, am văzut bărbați și femei plângând, urmărind rugăciunile mele, când invocam pe Dumnezeu să te trimită ploaie pentru bună întocmirea văzduhului. Și din seninul acela s-a pornit în sumă mare de nori și a început să plouă extraordinar de tare, de puternic. Vă întreb eu pe dumneavoastră, câți dintre noi credeți că am avut umbrelă? Am avut 2. Un copil și cu mine. Așadar mă întreb, iubiți credincioși, oamenii aceia care se rugau alături de mine, au crezut ei că va ploua? Eu cred că nu. Chiar dacă i-au plâns și s-au rugat, că dacă ar fi crezut, ar fi plecat cu toți de acasă cu câte o umbrelă, întrucât ei se duceau cu toată nădejdea și cu toată dragostea și cu toată încrederea. Se duceau să-L roage pe Dumnezeu să plouă. Și știa că Dumnezeu îi ascultă, pentru că ei se roagă cu nădejde și Dumnezeu caută la sufletul și la inima lor. Ei se rugau, noi ne rugam, noi plângeam și n-am avut decât 2 umbrele, iubiți credincioși.
Să luăm aminte la lucrarea aceasta și fiecare dintre noi să ne facem o analiză. Știm noi să ascultăm? Dacă nu ascultăm, de ce nu ascultăm? Nu ascultăm, iubiți credincioși, pentru că nu avem încredere, nu avem credință suficientă, nu avem convingere nestrămutată. Și de aceea noi, îndoindu-ne și punându-ne prea mult asupra puterile și convingerea în puterile noastre greșite. Și de aceea, iubiți credincioși, trebuie să ne aducem aminte de cuvintele Mântuitorului. Eu sunt calea, adevărul și viața. Fără mine nu puteți face nimic. Să ne punem nădejdea, iubiți credincioși, în bunul Dumnezeu. Și să venim aici cu toții și să veniți împreună cu păstorul dumneavoastră cel vrednic. Să invocați pe Dumnezeu, să dați ascultare celui care vă conduce, așa cum face turma când merge cu păstorul, pentru că atunci când păstorul conduce o turmă, o duce la pășune și la loc mănos. Când oile o iau, ba într-o parte, ba în alta, crezând ele că vor găsi mai bună pășune în altă parte, de bună seamă că ori se vor rătăci, ori vor fi atacate de animalele răpitoare, ori vor sfârși cine știe în ce prăpastie sau cine știe ce vor mânca otrăvitor și care le va adăuna. Să fim ascultători asemenea lui Petru, dar să avem și credința acestuia care l-a urmat pe Hristos și pentru care și-a dat și viața. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.